Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi am pentru dumneavoastră cea mai bună rețetă pe care o puteți face de sărbătoare. Și urmăriți-mă de la început și până la finalul acestui film pentru a vedea modul exact de preparare pas cu pas, ingrediente și tot procesul urmăriți foarte atent. Pentru început, într-o tigaie o să prăjesc 400 de grame de nucă. Este o prăjitură cu nucă prăjită. Se numește prăjitură georgiană, cu dedicație specială. Și acum las să se prăjească foarte bine nucile, până când prind o crustă așa aurie. Dumneavoastră spuneți-mi de unde mă urmăriți, iar eu vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Amestec din când în când pentru a nu se arde. Dumneavoastră apăsați clopoțelul pentru a nu pierde din vedere nicio rețetă de la Miha din bucătărie. Vă invit să preparați împreună cu mine acest delicios dulce. O prăjitură de lux facem astăzi. Cu drag pentru dumneavoastră. Abonați-vă acestui canal Rețete Culinare cu Miha, pentru că este în primul rând gratuit și în al doilea rând veți vedea acolo rețete foarte, foarte bune. Nuca mea s-a prăjit. O voi scoate din nou în același bol și o voi da prin mașina de măcinat. Așa arată nuca mea prăjită. O să pun nucă. Pun așa puțin câte puțin. Pentru primul pas este suficient și o voi măcina. Pentru moment este suficientă nucă pentru cât am nevoie eu aici. O să golesc așa într-un bol mai mic. Miroase atât de frumos, nuca prăjită. Excelent miroase. Am golit așa într-un bol, pentru că nu o să am nevoie de mai mult la această rețetă. O să vă spun la sfârșit exact cât am pus. Aici am 5 gălbenușuri de ou. O să bat aceste 5 gălbenușuri cu 150 de grame de zahăr tos, un pachet de zahăr vanilat, un praf de sare, ca de obicei. Și bat foarte bine până când obțin o spumă albă de la aceste gălbenușuri. Acum că arată așa, sper că se vede așa, trebuie să fie exact așa. Albă și foarte cremoasă. În momentul acesta, peste gălbenușuri, voi pune 200 de grame de unt moale la temperatura camerei. Voi mixa foarte bine untul până îl amestec bine cu gălbenușul. O cremă fină, la viteză mică. Am amestecat bine untul. Vedeți cum arată? O consistență destul de groasă. Voi pune nuca. Un bol din acesta de nucă, circa 100 de grame. Nu trebuie mai multă nucă. 100 de grame cred că este suficient. Aici am o linguriță de bicarbonat și voi pune o lingură de zeamă de lămâie. Amestec și o să torn aici. Așa să facă bine spumă și vom turna peste compoziția din bol. Acum voi amesteca și bicarbonatul împreună cu nuca la viteză mică, după care voi adăuga făină cernută. Pun puțin câte puțin făină. Încep așa prin a pune câte 2 linguri mari. Pentru că nu știu cât intră. Asta este marea întrebare. Trebuie să punem la ochi așa cât trebuie să punem, nu mai multă. O să vă spun la sfârșit. Amestec și așa amestecând ne dăm seama dacă mai trebuie sau nu. O să scot mixerul și o să fac cu mâna. Deja începe să se lege acest aluat. Mai trebuie puțină făină, încă este moale. Ne pun un pic. Așa, cam 3 linguri am mai pus. Iar acum omogenizez bine această făină. Aluatul meu este gata.
Așa trebuie să fie. Cel mai bun aluat cu nucă prăjită. Uitați aici ce fraged este. Acesta este. Cea mai bună prăjitură. O să vedeți imediat și produsul final. Dar până atunci mai avem niște pași de trecut. Voi înveli acest aluat într-o pungă și o să-l dau la rece pentru circa jumătate de oră în frigider. Trebuie să fie puțin întărit. Puteți să-l prindeți și într-o folie alimentară, să-l înveliți în ce vreți. Eu îl fac așa cu o punguță și îl voi pune la rece. Ne vedem în curând și cu cel de-al doilea blat. Dragii mei, urmează partea a doua, alt blat din 5 albușuri, peste care o să pun un praf de sare. Va trebui să bat o bezea foarte spumoasă. 150 de grame de zahăr tos, pun totul împreună și un pachet de zahăr vanilat. Acum mixez până când obțin o bezea tare, tare și fermă. Încin cuptorul la 180 de grade Celsius. Am bătut o bezea, așa trebuie să stea, să facă moț. Peste această bezea o să pun în jur de 50 de grame de nucă, din aceea prăjită, ați văzut. Și o să mai pun 2 linguri de amidon pentru moment. Voi amesteca bine și o să văd. Dacă mai este nevoie, mai adaug puțin amidon, dar cred că este suficient la 5 albușuri. Trebuie să încorporez bine nuca. Așa arată bezeaua mea care nu cade din bol, tare și fermă. Aici am o tavă, 20 pe 30 de centimetri, deci 20 pe 30. O să golesc această bezea în tavă și o voi da la cop la 180 de grade Celsius și când o scot o să vă spun și cât a stat la mine în cuptor. Voi goli în tavă, puțin unsă cu ulei și îl pun tot aici. O să nivelez în mod egal pe toată suprafața. Acesta este blatul din bezea. Îl pun la cuptor, revin imediat, rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, urmează crema și am nevoie de un bol curat în care voi pune 200 de grame de unt moale la temperatura camerei. O să bat bine untul, dar nu pun zahăr pentru că voi folosi lapte condensat. Bat bine untul până se face alb, până se deschide la culoare. Când untul s-a înmuiat foarte bine, folosiți unt de foarte bună calitate pentru o reușită 100%. Am nevoie de o conservă de 400 de grame de lapte condensat, așa caramelizat. Există în comerț peste tot acum acest lapte minunat. O să pun aici toată conserva, 400 de grame de lapte condensat caramelizat și voi pune și lapte condensat normal, în jur de 2 linguri așa mari. 2 linguri mari. Lingura mea este mică, de aceea trebuie să pun 4 ca să iasă așa cum vreau eu. Este o lingură destul de micuță, de aceea am pus un pic mai mult și voi amesteca foarte bine această cremă până se omogenizează bine. Acum trebuie să adun untul de pe margine pentru a-l încorpora foarte bine și continui să amestec. Peste această cremă minunată voi pune 200 de ml de frișcă lichidă și voi mixa în continuare până îmi rezultă crema care o vreau. Deci sunt 200 de ml de frișcă lichidă. Și continui să amestec până încorporez toată frișca în această cremă. La viteză mică, bineînțeles. Amestec doar până când rezultă o cremă spumoasă și foarte bună. Trebuie să fie perfectă, ca și consistență. Și așa arată delicioasa mea cremă de azi.
Crema mea este gata. Și este foarte, foarte bună. Așa arată crema mea. Groasă și perfectă. Numai bună de umplut. O să o pun la rece până când fac eu foile. Revin în curând. Rămâneți aproape. Dragii mei, acesta este blatul din bezea. Din cele 5 ouă. Îl voi lăsa să se răcească și fac acum foaia pe care o tai în două. Aici am o tavă mare, 40 pe 30 de centimetri. Iar aici pe foaie de copt o să pun aluatul. L-am scos de la rece din frigider și voi întinde o foaie mare. O să fac așa un pătrat și întind cu mare, mare atenție. Peste tot să am așa o foaie de mărimea tăvii, 40 pe 30. Este atât de fraged, trebuie să lucrăm foarte încet cu el, foarte finuț. Întindem direct pe hârtie pentru că este foarte fragil și nu vreau să-l rup. Procedați așa cum procedez eu acum. Și tot așa îl întorc până termin de aranjat această foaie pe hârtia de copt. Îl mai aranjez încă puțin pentru a-l face să fie egal, cât de cât egal. Și cu mâna se întinde. Este un aluat foarte bun de lucrat cu el. Am întins foarte bine foaia mea. Acum o să o tai cu un liniar în două, aproximativ egal. O să înțep cu furculița, așa din loc în loc, și voi pune la 180 de grade Celsius și o să vă spun cât a stat la mine în cuptor, după ce este gata coaptă. Și imediat voi trece și în a umple această prăjitură. Acum o voi transfera cu mare grijă pe tavă. Voi pune pe dosul tăvii. Acum o voi pune la cuptor și revin imediat și cum umplu eu această prăjitură. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, am scos foile din tavă, de la cuptor. Au stat la mine în cuptor între 12 și 15 minute. Așa arată una de desubt și aceasta deasupra. Este atât de moale și atât de bună, dar foarte fragilă. Trebuie cu mare atenție lucrat cu ele. Sunt atât de sensibile. Foarte multă nucă și cu gălbenușul, cu unt. Cea mai bună rețetă de prăjitură. Am și bezeau aici, le las să se răcească și imediat umplu prăjitura mea. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, foile mele s-au răcit, cele două foi cu blatul acesta din bezea și crema care este extraordinar de faină. Deci s-a întărit puțin, am ținut-o la rece. Este foarte bună această cremă. Acum trec să umplu prăjitura mea. Foarte bună această cremă. Încercați rețeta mea cu mare plăcere. Am prima foaie, am pus așa, într-un model din ăsta, pentru a umple mai bine, dar se poate umple și fără acest model. O să împart crema, o să las puțină cremă pentru a unge prăjitura deasupra. Pun o parte din cremă direct peste această foaie. Așa, circa 4-5 linguri, nu mai mult. Și repartizez pe toată suprafața, în mod egal. Abonați-vă acestui canal pentru a fi la curent cu tot ceea ce fac eu în bucătăria mea. Aceste rețete unice și speciale. Am întins crema. Am măcinat nuca prăjită și trebuie să pun nucă prăjită și măcinată pe suprafața acestei creme. Aranjez un pic, apăs foarte puțin nuca în această cremă. Fac așa pentru a introduce nuca aceasta prăjită în această cremă. Foarte încet să nu rup foaia de desubt. Voi nivela foarte, foarte finuț să nu deplasez nuca de la locul ei. Acum urmează acest blat din bezea direct peste cremă. Apăs puțin și voi pune din nou cremă peste blat, direct neînsiropat. Tot așa
același procedeu. Până când termin de umplut prăjitura aceasta, pun și ultima foaie și puțină cremă pentru partea deasupra. Voi întinde în mod uniform peste tot. Acum vin din nou cu un strat de nucă. O să pun a doua foaie, care bineînțeles că s-a rupt. Vedeți cât este de sensibilă, imediat se rupe. Pun peste cremă. S-a rupt, dar nu are nicio importanță, pentru că ea se sudează stând așa în tavă, se sudează cu cremă. Acum deasupra vin cu restul de cremă ce a rămas. Pun pe toată suprafața. Am pus crema, absolut toată. Nivelez pe toată suprafața. Am nivelat partea deasupra. Acum o să pun nucă măcinată deasupra și o voi da la frigider peste noapte și mâine revin cu rezultatul final. Pun pe toată suprafața, în mod egal. Nucă prăjită și măcinată din belșug. Și este extraordinar de bună. O să vedeți secțiune după ce o stă o noapte la frigider. Introduc puțin nucă în cremă și o să mai pun încă puțină deasupra. Am folosit circa 150 de grame de nucă, 200, cam așa, 250 de grame. Pentru tot ce am folosit aici. Și la blat și la toate. La foi. Nu la blat, la foi. Și ce am pus și între prăjitură. Și așa arată delicioasa mea prăjitură de astăzi. Georgiana. Este incredibil de bună. O să o pun la rece, revin mâine cu rezultatul final. O să tai secțiune și o să vedeți despre ce este vorba. V-am pupat până mâine, numai bine, toate cele bune. Bună, dragilor! O nouă zi, o prăjitură minunată, care a stat peste noapte la frigider. Așa arată prăjitura georgiana de astăzi. Așa arată. Foarte aspectoasă și extrem, extrem de bună. Este un deliciu. După cum vedeți, am și început din ea, pentru că poftele sunt pofte. O să mai tai încă o felie să vă arăt încă o felie. Vă arăt așa mai din mijloc. Să o lăsați să se înmoaie foile, pentru că deși sunt puțin mai groase, sunt extraordinar de bune. Este o prăjitură de lux, zic eu. Încercați rețeta mea cu mare drag. Acesta este prăjitura georgiana de azi, care arată într-un mare fel. Foile din unt. Superb, superb arată. O să tai și o bucățică mică. O feliuță mai micuță. Dacă o lăsați să se înmoaie, este perfect. Uitați aici. Arată excelent. O rețetă perfectă pentru sărbători și nu numai. Mamă, cât e de bună! Big like! Se topește în gură la propriu. Încercați rețeta. Abonați-vă pe YouTube, Rețete Culinare cu Miha, pentru a vedea tot ceea ce gătește Miha la ea în bucătărie. Mulțumesc mult pentru atenție. Până data viitoare la un nou video. V-am pupat. La revedere!